Într-un meci contând pentru penultima etapă a sezonului regular din Liga 1 de futsal, liderul competiției, Auto Bergamo-Deva, s-a impus clar pe teren propriu cu scorul de 12-2 în fața celei de-a șasea clasate, Luceafărul Buzău. Devenii, care veneau după surprinzătorul semieșec de la Focșani, 4-4 cu Sportul Ciorăști, au rezolvat problema câștigătoare încă de la pauză când conduceau cu 5-0. Chiar dacă Auto Bergamo au câștigat la 10 goluri diferență, jocul echipei nu l-a mulțumit pe antrenorul Victor Acosta, acesta reproșându-le jucătorilor săi numeroasele ocazii pe care le-au ratat. El echipo a jugado dentro de las posibilidades que el otro equipo ofrece. Echipa a jucat cu posibilitățile pe care cealaltă echipă le-a oferit. No salgo contento del partido. Nu ia să mulțumit din partidă. Porque fallamos muchos goles. Pentru că am ratat foarte multe ocazii. Pero también entiendo un poco los jugadores, es difícil jugar con un equipo que no juega a fútbol sala. Da, de asemenea înțelege oarecum pe jucători pentru că au jucat contra unei echipe care nu joacă fotbal în sală. Entonces lo importante eran lo más importante para nosotros eran los tres puntos. Cel mai important pentru noi erau cele trei puncte. Y ya está, el resumen del partido ha sido nosotros con el balón y ellos pues se defendieron como pudieron. Rezumatul partidei a fost noi cu mingea și ei s-au apărat cum au putut. Creo que hoy fallamos muchos goles. Cred că astăzi am ratat foarte, foarte multe ocazii. Pentru a fi sigur de ocuparea primului loc la finele sezonului regular, care oferă un culoar mai bun în play-off, cei de la Auto Bergamo au nevoie de 3 puncte din 2 meciuri. Victor Acosta, principalul devenilor, speră ca acestea să fie obținute chiar joi 10 martie de la ora 18, când Auto Bergamo va juca acasă o restanță cu a patra clasată CFR Timișoara. Dacă acest lucru nu se va întâmpla, punctele pot fi luate și în ultima etapă, sâmbătă 12 martie de la ora 17, când Auto Bergamo va juca pe terenul ultimei clasate Clujana Cluj. Y ahora jueves con Timișoara, si conseguimos la victoria, pues conseguiremos el primer objetivo, que es acabar primeros. Și acum joi, dacă reușim să obținem victoria contra Timișoarei, ne îndeplinim primul obiectiv de a termina primii sezonul regulat. Si no tendremos más una oportunidad en el último partido de liga en Cluj. Dacă nu mai avem o ocazie în ultimul joc din campionat la Cluj. Y estos 6 puntos, como mínimo 3, los tenemos que ganar. Și din aceste 6 puncte, cel puțin 3 trebuie să câștigăm. Pero los jugadores están obligados a intentar ganar los dos partidos, porque estamos trabajando para eso. Dar jucătorii sunt obligați să încerce să câștige ambele jocuri, pentru că lucrăm pentru asta. Auto Bergamo ocupă primul loc în Liga 1 de futsal cu 38 de puncte din 16 jocuri, fiind urmat în clasament de United Galați cu 37 de puncte din 17 meciuri, iar pe 3 este FK Odorheiu Secuiesc cu 33 de puncte din tot atâtea partide disputate ca și Devenii.